Salutare tuturor, eu sunt Eric și bine v-am găsit cu primul episod de pe acest canal. Primul episod de pe acest canal voi face de Minecraft Survival. Bun, deci haideți să începem să luăm niște lemne și niște topoare și niște târnăcape din cufărul bonus. Am luat cufărul bonus deoarece îmi place foarte mult pentru că ne dă și lemn când să facem un pic din casă și ne dă și un târnăcop. Să nu mai irosim atâta lemn. Să le irosim cum ar veni pe lemn. Nu pe, scuzați, pe stone. Nu m-am jucat de ceva vreme Minecraft și chiar am zis, hai bă că fac un episod din Minecraft Survival sau mai mult. Dacă vă place, fac mai mult. Desigur. Am un texture patch, nu știu chiar cum se numește, stați să mă uit. Se numește Why Edited Escape. Mi-l dat un prieten și chiar îmi place foarte mult acest texture patch. Bun, o să ne facem casă puțin mai încolo, deoarece acum luăm lemn ca să ne facem o casă de sigur. Îmi place foarte mult cum pe acest texture patch cum arată soarele. Știți că acum ia foc, cum ar veni. Adică explodează. Nu am greșit, de fapt. De fapt trebuie lemn din ăla. Da, din asta. Am zis bine. M-am apucat să fac videouri pe acest canal, deoarece pe canalul celălalt am foarte multe viziuni și 83 de abonați, dar m-am gândit să fac alt canal de gaming, pentru că pe canalul celălalt am foarte multe din alea unboxing-uri și nici nu mai știu ce să fac cu ele, adică să le păstrez sau nu. Și m-am gândit să fac videouri pe acest canal. Ar fi o idee să-mi fac casa mai încolo, cred că. Dar prima dată luăm lemn. Să luăm un stack. Știu că n-am mai făcut videouri pe acest canal din februarie, de când mi l-am reschis, dar nu prea mai avut chef și acum mi-a venit cheful cum ar veni. Sper că m-au zis destul de bine. Microfonul țin, nu nici aproape de gură, dar nici departe, să m-auziți perfect. De fapt, n-ați m-auzit. Bun, acum mă plimb aiurea, deoarece vreau să mă gândesc unde să fac asta. Și abar n-am unde. Hai să găsim un loc unde să ne facem casa. Până găsesc un loc să facem casa, eu dau puțin pe pauză și revenim. Da, oameni buni, am găsit un loc unde să fac casa. Cred că mai facem partea aceasta. Pentru că nu prea am găsit loc aici, în junglă, aproape în junglă. Deci o să fac aici o casă mică. După aia voi face ceva. Voi mai modifica casa, o să fac mai mare, garduri, etc. Dar deocamdată ne trebuie casă ca... Scuzați-mă, imediat revir. Da, vă rog frumos să mă scuzați, dar am folosit puțin modul creativ ca să găsesc casa și mi-am luat și ceva de mâncare ca să rezist. Scuzați-mă. Bun, deci unde rămăsesem unde să-mi fac casa și ce o să fie pe planurile viitoare. Deci o să fac o casă mai mare și poate o să găsesc și alt loc. O să fac off camera chestia asta. Da, deocamdată vreau să fac casa aici ca să nu murim de foame. Deci nu. O să căutăm mâncare, o să fie aventura lui Ioric, Turcu Ioric. Bun, facem un crafting table. Crafting, cum se zice. De fapt, cum zic prietenii mei, crafting. Bun. Îl punem aici jos. Și facem... O ușă, da, așa vreau. Așa și mai una. Bun, ușa e făcută. Hai să o punem aici. Să fie egal așa. Una aici și una aici.
Opa, opa, la ce fac, mă? Bun. Așa, ușa o punem așa. Și dacă n-ați observat, vă plătesc skin-ul meu. Hehehehe. Nu știu, te aveam alt skin la Mindtrike, așa mă cheamă, Mindtrick, M-I-N-E-T-R-I-K-K-E. Și aveam alt skin mai ciudat, dar nu contează, nu știți voi. Bun. Așa, și hai să construim restul de casă. Deci facem în sus, 1, 2, 3, așa. Bun. Cum v-am spus, o să modific casa, nu o să fie aceeași. Dacă vă întrebați despre modul peaceful până ne facem casa, să ne prindă zombalăii, să ne muște de coaie. Scuzați acest vocabular. Până construiesc casa, o să dau puțin speed up sau o să dau mai departe. De fapt, până nu construiesc până casă, până construiesc până acolo. Adică din astea. Bun, am revenit că am construit o parte din casă. O să mai trebuia să fac acoperișul și să pun geamuri, dar asta nu dorea să chiar așa de mult. Oh my fucking god. Lord, vedeți și voi ce fain se vede soarele, lol. Deci că vine un meteorit și duf de pământ. De fapt e soarele. Hai să-l atacăm, ia. Mă rog, hai să trecem la treabă. Am luat niște ouă, o semință, care le-am găsit pe drum. Bă, ești nebun? Știi câte găini spai? De fapt, știți câte găini spai? Mamă, câte am găsit. Deja n-am găsit 3, dar am găsit mai mult, dar am vrut să caut lemn, deci fac acoperișul cu lemn din asta, cum se cheamă? Din asta. Acoperișul și celelalte. Bun, bun, bun. Deci, haideți să-l facem împreună. Bun, cum mă urc acum? Aha, las că e bun. De data aceasta o să dau pe speed up ca să fac acoperiș. Fapt, nu o dau pe speed up, hai să povestim împreună. Ce ați mai făcut dumneavoastră? Ce ați mai făcut? Mă rog. Deci de acum acolo o să continui episoadele pe acest canal, pe Mr. Next. Mr. Next mi-a venit numele după ce pe un server SAMP, eu am fost foarte pasionat de SAMP. După ce am găsit un server SAMP pe net, am găsit Next numele. Bă, mi s-a părut fain numele și m-am gândit să-l pun eu. Știu că n-aveam dreptul de autor, dar am vrut să-l iau, că poate s-o lăsat de SAMP. Fostul Mr. Next. O să trebuiască să-mi fac un nou topor. Aha. Mă rog, hai să-l fac. Așa. Dar n-am topor bun. Una așa. Una așa și una așa. Bun. O să construiesc și piscine, o să fac foarte multe episoade, poate fac și sezoane, cum au făcut și Ping. De fapt, Ping au făcut și quest-ul lui Ping și alte chestii mai multe. Știu că n-am casă chiar așa de faină lângă deșert, dar am văzut că sunt vreo 2 peșteri pe aici. Deci e bun. Așa. Bă, deci hai să vă spun ceva. Deci, vreau să vă spun care sunt youtuberii mei preferați. După orice tip de video-uri fac, de gaming, vloguri și nu știu ce episoade. Păi cum ar fi la Minecraft, la acest joc Minecraft. Și mai mult îmi place cum face videourile iRafael, îmi place foarte mult. Nu știu dacă știi că mulți
puțin bani sau foarte mulți bani, dar îmi place cum face cu mod și o case-urile lui și pentru că... Și Demne Sky, m-am găsit de la un prieten că Demne Sky, dacă așa se zice, câștigă 5 milioane pe lună, pentru că el are... Stați puțin. El are vreo 50.000 de abonați și, na, trebuie să câștige mult. Și mai ales dacă ai și parteneriat. Mai este un YouTuber preferat... Oh! Nu contează. YouTuber preferat pe nume Bobo Spider, care face, de fapt, el face mai multe tipuri de... Face și LOL, Smite, Assassin's Creed și mai multe chestii. Îmi place și de el cum face videourile și... Na. Îmi place și de YouTuberul X-Lider. Are 24.000 de abonați în acest moment, cred că. M-am uitat azi la el. Nu știu dacă seamănă skin-ul meu cu skin-ul lui, dar eu zic un pic de tot. Așa. M-am pus mai bine puțin pe scaun. Stați puțin. Îmi place, nu numai să fac videouri îmi place, dar îmi place să joc și Minecraft foarte mult și jocuri de acest gen, dar am văzut că la mulți prin Minecraft. Un prieten s-a jucat 6 ore pe zi Minecraft vara. Dacă mă auziți bine să-mi spuneți că îmi pun microfonul mai aproape de guriță. Băi, am luat lemn, da... Bă, am luat lemn. Nu contează, mă duc să-l fac. Casă, dulce, casă. 60 FPS filmează eu. Bun. Mai avem puțin de acoperit și cred că încheiem episodul acesta pentru că vreau episodul celălalt să minăm și să facem alte chestii. Să minăm și o să mai retușez din casă. Toate... Vreau să încheiem episodul acesta împreună făcând acest acoperiș. Pe parcurs, pe viitor, o să pun și muzică, adică să se audă puțină muzică pe fundal. Dacă vă întrebați, mi-a făcut un prieten background-ul și poza de profil de la YouTube. Și cred că o să fac și pagină de Facebook, dar nu e cazul acum, că am 5 abonați, mă. Serios. Fix în mijloc, atunci e bun, fac din asta în mijloc. Și aici o să fac ca un fel de pod, da. Faină casă. Aici o să fac geamurile care trebuie să găsesc cărbun, o să fac în episodul viitor cărbunii. Una aici, una aici. Bună. Da, încheiem acum episodul de astăzi, episodul 1 de Minecraft Survival. O să vine să zic Survival Guest, nu știu de ce, dar nu e aceeași lucru, deci acum încheiem episodul de Minecraft Survival. Dacă v-a plăcut, ziceți-mi în comentarii dacă să mai continui serii, de fapt să mai continui această serie cu episodul 2, 3, 4 și tot așa. Și în episodul viitor voi mina și voi explora, voi lua cărbune să fac pași și geam și restul, na. Sper că v-a plăcut acest episod și dacă v-a plăcut, nu ezitați să dați un like, să dați un share să vadă și prietenii voștri, bai JRV, să vadă și prietenii voștri ce fac eu și să mă susțineți în continuare. Deci, nu uitați să dați like, un share și chiar un subscribe. Și vă mulțumesc pentru această vizionare. V-am pupat. Salut! Mua! Salut!